Salutări! Astăzi vom privi situațiile, oamenii, evenimentele care vor fi specifice zilei de 23 martie 2024. Deci, mâini iarăși am oracolul spiritelor animalelor și ca de obicei voi trage două cărți. Deci, prima carte este Spiritul șomului și a doua carte e deasupra și este Spiritul leului. Așa, avem două energii magice care ne transmit următorul mesaj. Deci, Spiritul șomului ne sfătuie să ne lăsăm călăuziți de spirit. Da? Să fim atenți, să ascultăm propria intuiție. Sâmbătă, 23 martie, va fi o zi care va demonstra că în universul nostru există foarte multe sincronicități. Ar fi coincidențe cu sens, da? Putem să observăm că apar anumite cifre, atrageți atenție pe imagine posibil careva din aceste cifre ar putea să vă apară sau suma lor. Probabil careva cuvinte se vor repeta în locuri neașteptate, probabil un vers dintr-un cântec auzit întâmplător va fi chiar răspunsul la întrebarea care vă frământă. Următoarea carte este Spiritul leului. Cred că nu este un mare secret dacă o să vă spun că leul este regele animalelor, deci este deja născut cu o oarecare mândrie sănătoasă, este deja o stare de lider, da? Și deci el nu are nevoie ca cineva să-l aprecieze sau să primească o recompensă pentru cine este el. O parte din voi se frământă cu anumite întrebări. Probabil nu este încrezut în sine și probabil se subestimează, adică nu se prețuiește singur și atrage atenție prin face cadouri, face gesturi frumoase, dar nu este apreciat așa cum crede el, la justă valoare. De aceea, Spiritul leului vă atenționează. Fiți mândri de voi, fiindcă sunteți o sursă de generozitate. Sunteți născuți pe acest pământ, anume să dăruiți iubire și să fiți generoși. Nu aveți nevoie de o apreciere anumită ca să vă simțiți bine. Este destul să faceți gesturile astea, fiindcă vă place să faceți. Nu așteptați să primiți în schimb ceva. Fiți mândri de voi, fără exagerări, și Spiritul leului vă mai zice, vă descoperă o taină. Are anume acel care a învățat să dăruiască. Știți asta cu drag și nu vă comparați cu alții. Deja pentru faptul că sunteți pe acest pământ, sunteți câștigători. Trăiți cu senzația că deja aveți totul de ce ați nevoie și într-adevăr acest vis se va realiza. Eu vă doresc succes și spiritele animalelor sunt împreună. Mențineți mereu ideea zilei, intuiția, ascultați-vă intuiția și fiți generoși fără a aștepta aprecierea sau recompensa celor din jur. O zi frumoasă vă doresc, cele bune, pe curând!